salutare! Astăzi am decis să facem un opening pe Nul Brawl și am decis asta după ce mi-am sacrificat hitul de 35. Dar nu o să faci așa de greu, așa că nu regret. Bun, astăzi să facem un opening. De ce costul nu vă mai contează. În prima oră să începem cu Brawl. Nu mi-a picat nimica. Să facem un bingo. Iarnica. Megabox. Hai să ce ne pică. E bun pentru începători. Pentru mine. Și? Da. Acum o să începem să deschidem numai... Nu vreau mai să fac. Nu o deschidem numai o Megabox. Da, bun. Bun. Bă. Vreau o Megabox-ul. Yes, bia. Yes. Bă, care sunt șansele? Bia, bă. Bă, l-avem aici pe Patrick care râde. Bă, care-i șansele? Bliat! Am avut 5 reward-uri. Bă, Lili, și 2 legendare. Am zis legendară, acum legendară. Bliat! 5. Păi, cât ai trimis odată? Bă, what the fuck, care sunt șansele, Bliat? Ca George, Am acasă să nu mai pierdem timpul, pun un pic o pauză și dau apele la toți blorele. Bă, dar nu mai știu să vorbesc. Bun, am revenit, mi-am upgradat pe brawlerii. Bun, și acum se deschide ca să nu mai le vede. Wow! incredibil. Mamă! Ia, n-am nevoie. Ia, n-am nevoie. Megabox. Mersi, dar n-am nevoie. Era dus sana. Ia, zi-le-mă. Wow, Bliat! N-am nevoie. Bă, de ce sunt pe aici? Wow! Yeee, mă doare fixăm. Wow! În curmile, am zis că în curmile bag, în cur. Așa mă. Wow! Uite, încearcă. Mamă, și poate să bag în altă parte. Eu deschidem un Megabox ca să fezem ca OG. Bliat! Uite, ca să am noroc, îl deschid cu nasul. Ce mi-a dat? Ah. Bă, dar Bliat, n-am nevoie. Nu sunt golvele bag. Ia. Nu m-a picat adică. Au, Patrick. Mamă! Brawl meu pe clar. N-au răs. Bă, dar nu mai... Iau. Mă vorbesc un pic cu Patrick ceva. Bun, am vorbit ceva cu Patrick. Ai zis să mai fac sunete.
bună triste. Dar nu mai vorbiți așa bună, că i-am mețit. Bună și pe aici. Bun, și? Zici că ești tare, bă. Magazinul Penny. O blagă de studiat. Scuza, m-am deschis ca să-mi dau un brolă de asta. Întâi să văd ce-mi dă. Apoi întâi... Bă, dar nu vreau bliat. De ceva bun. Nu te aude nimic. Bă, Ai scăpat telefonul de ce că mă. bun. Wow! Bă, vine imediat să-mi șterg bă, pentru că nu pot să fac asta. Ăsta e cel mai emo copil. Dar nu mai apăsa. Bă, dar nu mai vreau! Bă, dar nu vreau, bleat! Edgar. Vezi că ai tăpăt. Da. Oh my god, item negru. Item oh my god, item negru. Rasist, ca Luca. African ca Luca. Îi urmărești pe el să mănânci oameni. Nu-i dă legendar. Imediat după ce îmi repar telefonul, că l-am cam scăpat și s-a spart ecranul, revin imediat. Nu s-a spart. A revenit. Bă, măcar nu mai bine. Ia mai merg. Wow! Ia telefon. Ah. Nu are milă Brawl Stars, că l-ai scăpat în jos. Da, bă, de ce Să beși Brawl Stars, Super Sil. O, bă, foamea! Le bagi în... Bagi chiar în scăp. Chiar în scăp. De ce înjur? Uși pe iteme! Uși pe iteme! Bă, mi-a picat 3 legendare înaintea epicelor. What? Ce poți să pe canalul meu? Am de la sabur, ai voie. Am eu voie. Te las eu pe tine. Da, nu
Băi, bași toate degetele alea. Pune-mă telefonul aici pe ăsta. Ia de să când la pian. Bă, super. Știu să când la pian. Bă, poate ești din joc. Ia de să când la pian stai. Vezi și piană îți dă jocul ăsta. Bă, Patrick! Am avut două guri. Două guri, bă, ce? Hai, pentru asta n-am, mă lași pe mine, n-am. Am avut două guri și... Nu ce le bagi. Îmi dorm aici. Bă, parcă-ți vedea bănuți. Parcă-ți vedea bănuți. Only here for the trophies. Hai toți, Bă, uai. Bă, parcă s-a mai picat odată. Nu, nu m-am picat. Arată din joc. Bă, nu, asta așa. Bă, pe ce intri? Bun, am revenit. Știi că nici n-ai pus pauză, bă. Știu. Bilet. Bilet, Paruski. Trebuia noi să ieșim din aplicație, am zis. Mă speriat că... Aha! E muzica mea preferată și pe TikTok în sus de... Gata, Patrick. Da, bă, nu vreau să bă, nu mai spun! Mi s-a blocat blotasul. Supercil, încarcă-ți-l, încarcă-mi-l. Ce, bă? Supercil, încarcă-mi-l, încarcă-ti-l. Da, cam atât a fost episodul de azi. La revedere! Bye!